Evident, schimbare ofensivă. Așadar, americanii au subapreciat adversarul. Este gol! Gol Mexic! 2-1! Barrera. Iată ce face Clarence Goodson. Asta e șansa Mexicului să marcheze înainte de pauză. A făcut-o. Barrera. 2-1 pentru Statele Unite. Meciul e relansat. Avem goluri multe în această finală. Chicharito Hernandez, pasă decisivă. N-a fost o execuție formidabilă, dar mingea intră în poartă. Un șut pe lângă goalkeeperul Tim Howard. Aminteam de acel 5-0 al Mexicului. Americanii au promis răzbunare, deși spuneam în linii